Bună ziua! Tocmai ce am primit un colet și îmi doresc foarte mult să-l desfac împreună cu voi, pentru că are legătură cu hobby-ul nostru comun, și anume goblenul. Vreau să împărtășesc cu voi bucuria de a vedea produsele care se află în această cutie, să le descoperim împreună și, bineînțeles, mă voi strădui ca și pe viitor să fac acest lucru, ori de câte ori primesc produse noi, să le împărtășesc și cu voi, pentru că întotdeauna bucuria este bine să fie împărtășită și cu alte persoane. Vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, vizionați videoclipurile mele și le apreciați și sper din suflet ca de fiecare dată tot ce împărtășesc cu voi să vă fie și de folos. Pentru că mi-am dorit foarte mult să încerc niște produse noi și puțin diferite față de ceea ce am cusut eu până în acest moment, m-am gândit că este bine să mă orientez și în alte locuri de unde comandam eu de obicei. Și chiar am găsit niște kituri de goblen care sunt cu alt tip de pânză și, bineînțeles, sunt cel mai mult indicate pentru începători, pentru că, după cum se observă, pânza este o pânză foarte rară și este perfectă pentru un începător. Eu când am început direct cu o pânză foarte, foarte deasă și foarte măruntă și nu știu dacă este chiar foarte indicat, dar după cum v-am spus, eu am foarte multă răbdare, deci m-am descurcat, zic eu, destul de bine, chiar foarte bine pentru un început. Și pentru că îmi doresc să am niște proiecte pentru începători, am zis să testez ceva mai ușor. Ce poate fi mai ușor? Deci kituri simple, ca să putem să le coasem împreună și să le și testăm. Eu cel puțin asta mi-am dorit să testez. Acesta este un kit care are, după cum v-am spus, are pânza foarte rară și are și firele foarte, foarte groase. Aici este o văcuță. Eu am mai comandat și alte produse pentru o nepoțică, niște jucărele. Astea n-au treabă așa, dar am profitat de ocazie. Acesta este un alt goblen. Tot așa pentru începători, dar pânza este ceva mai rară. Se vede diferența că nu este chiar atât de deasă de rară precum aceasta din stânga. Deci este ceva mai deasă. Ochiurile sunt ceva mai micuțe. Acesta are și ac. Este cu vârful bont și are aici unde se intră ața, ochiul foarte larg, tocmai pentru a putea intra aceste ațe care sunt mai groase. Acesta nu observ dacă are ac. Voi vedea, la urmă le voi și desface. Din nou, acesta este un kit pentru hobby cu o pânză care seamănă, de fapt cred că este din pâslă. Da, și aici sunt niște găurele și imită pânza de goblen. Din nou l-am luat să-l testez, am fost curioasă să văd cum este. Acul este din plastic și văd că seamănă foarte mult cu acelea care sunt folosite la cusut când se cos tricotajele la final, când trebuie să ascundem capetele. Iar ața este de bumbac. Așa că vom testa și pe acesta. Iarăși un kit, la fel, care are ca imagine un trenuleț
Și din nou pânza la fel este foarte rară, ața foarte, foarte groasă. Sunt mai multe tipuri de goblen, tocmai pentru că v-am spus, vreau acum, sunt într-o perioadă de testare, îmi doresc să testez lucruri noi, ceea ce n-am cusut, pânze de mărimi diferite, de dimensiuni diferite, orice trăznaie găsesc, am zis să testez. Și bineînțeles sunt kituri care sunt utile începătorilor. Și când zic începători, bineînțeles mă refer la începători de orice vârstă. Un începător poate fi de la 6, 7, 8 ani încolo până la 90 de ani, 100, ce știu eu. Fiecare cum dorește să învețe. Iarăși o broderie, un fluturaș. Zice producătorul care este. Fain. De nu știam că și Lucas are astfel de kituri. Acestea sunt pentru nepoțica mea. Din nou un elefanțel, prima mea broderie. Acestea două sunt diferite. Da, pentru că aici avem, vedeți, avem pânză Aida. Deci clar că vom coase în cruciuliță. Am luat să testez, v-am spus că sunt produse și sunt produse care au legătură cu goblenul, dar pentru că eu am cusut acum foarte mulți ani și în cruciuliță, mi-am dorit foarte mult să văd cum este să testez și kituri cu punct în cruciuliță. Deci de acum înainte o să vedeți pe canalul meu și diferite broderii cu punct în cruciuliță. Din nou un alt kit, la fel. Am luat imagini diferite, am zis să avem experiențe diferite. Acestea sunt niște fructe, acesta un animăluț, un fluturaș. Acesta este un kit fără ață. Mai am eu încă două cumpărate dintr-o mercerie de la mine din oraș și mi-am mai comandat încă una pentru că am foarte multe resturi de ață rămase și vreau să le folosesc la alte goblenuri. Din nou, vedeți, este un goblen cu imagine imprimată. Așa. Acesta este un kit mai mare pentru că este un kit de pernă. N-am făcut niciodată așa ceva, deci vă dați seama că vreau foarte mult să testez și pentru o pernă, să-mi creez o pernă cu această broderie, bineînțeles cu punct în cruciuliță. Este destul de mare, are 40 pe 40 de centimetri. Acestea sunt toate kiturile pe care le-am avut în cutie. Le voi lua pe fiecare în parte și le voi desface ca să vă arăt ce conține fiecare kit. Am primit în comandă și un rucsac pe care îl voi putea folosi foarte ușor să-mi țin kiturile și mulțumesc foarte mult pentru acest rucsac. Este foarte încăpător, le voi putea pune cu ușurință aici. Chiar este util un asemenea lucru, că de cele mai multe ori avem nevoie să ținem kiturile la îndemână, să le punem pe toate într-un singur loc și în felul acesta să le avem organizate. Așa. Ce bine este că le avem pe toate într-un singur loc. Le voi găsi și cu ușurință și pot chiar să le iau cu mine dacă plec undeva.
le pun în rucsac și le iau cu ușurință și le pun în spate. Acest set este un set puțin diferit față de ceea ce suntem noi obișnuiți să găsim pentru prima dată, așa, când învățăm să coasem, dar am zis de ce să nu testez și alt tip de materiale. Vă repet, sunt niște lucruri noi, cel puțin pentru un începător care, să zicem că, hai să spunem că poate să fie un copil, deși, de ce nu, poate fi și un adult, dar de obicei copiii preferă astfel de materiale să fie din material pâslă, fetru, cum mai sunt ele numite, și au și o textură așa plăcută la atingere, iar acest model așa cu găurele, bineînțeles că va fi foarte bun când se coase. Nu este ca pânza rigidă de goblen, de exemplu, care se simte la mână că e puțin așa aspră și așa ai o senzație mult mai plăcută atunci când coși pe un material mult mai plăcut la atingere. Acesta e un ac destul de mare, are urechea și foarte largă, este din plastic și este foarte bun, perfect de a încăpea în aceste găurele. Și vă dați seama că este exact ca la goblen. Eu pot să-mi cos introducând pe diagonală în aceste găurele și să-mi creez diferite modele. Ce este, să zicem, la acest model totuși diferit este că noi nu avem un model, deci va trebui eu să creez un model și să mă joc pe aceste pânze să-mi creez eu diferite modele. Pot face diferite elemente, floricele, un animăluț sau ca să pot să creez poate ceva, o broșă, nu știu. Mă gândesc, nu am o idee momentan ce aș putea să fac. Ața este foarte plăcută la atingere, este un bumbac mercerizat, foarte plăcut, moale la atingere. Din nou, îmi place foarte mult, are o senzație plăcută, așa tactilă, știți, dezvoltă foarte mult simțul tactil. La copii în special este un lucru extraordinar, că își dezvoltă niște abilități care implică și simțul tactil și simțul văzului, își coordonează mișcările, deci chiar este un kit util. Nu am copilași momentan ca să pot să-i pun la treabă, eu personal i-aș pune să învețe să coasă și sper ca nepoțica mea când va mai crește să-și dorească să învețe, că eu o voi învăța cu mare drag. Până atunci vă învăț pe voi, cei care mă urmăriți pe mine și vă arăt ce anume puteți să alegeți. Toate aceste 3 kituri sunt de la firma Lucas. Avem în interior, în fiecare kit, pânza. Fiecare pânză are ac și este un ac de calitate, ceea ce este foarte bine, este subțirel, exact cum îmi place mie să fie acul, nu-mi place să fie foarte gros. Deci avem la fiecare în parte pânza cu acul. Vedem că pânza este complet albă, avem o imagine de control și cu instrucțiunile de lucru. Deci aceasta este. Și tot în interior, pe lângă instrucțiuni, vedem și punctul de cruciuliță, ni-l arată cum se realizează el și este un lucru chiar foarte bun pentru că ne este util și ne ajută. Pânza va trebui să o fixăm în așa fel încât să putem să încadrăm corect imaginea la fiecare în parte. Aici, de exemplu, nu este color, este alb-negru. Și ne și spune de punctul de cruciuliță că se realizează cu 3 fire, ceea ce este bine, pentru că nu avem pânza foarte
foarte deasă, de aceea nu vom lucra cu mai multe fire. Deci este bine că ne indică acest lucru. La acesta nu indică. Zice, înainte să începeți lucrul, este necesar să găsiți centrul pânzei. Pentru aceasta o puteți împărți în 4 și apoi să-i marcați mijlocul. El se regăsește și în schema de mai jos, la intersecția liniilor delimitate de săgeți. Ce îmi place este că avem instrucțiuni în română, deci asta este un lucru extraordinar. Instrucțiunile sunt în română, acestea din nou seamănă și vedem că avem și mai multe modele. Acestea din păcate nu erau, eu am avut mai puțin așa de ales, poate pe viitor vor mai și aduce. Aceasta din nou este color. Avem și cantitatea necesară de ață să putem să coasem. Bineînțeles că noi va trebui să le desfacem pe fiecare în parte și să putem să găsim fiecare capăt al firului. Vedeți că ele sunt prinse aici și sunt culorile amestecate. Noi vom lua culoarea necesară pentru a putea să coasem și oricum le vom coase împreună, o să vi le arăt pe fiecare în parte. Tocmai pentru că sunt kituri pe care le veți putea regăsi ușor pe piață și dacă este vreun kit pe care veți dori vreodată să vi-l achiziționați, măcar să știți cum este și cum îl veți putea coase. Eu cel puțin așa mi-am propus să fac, pentru că nu am regăsit astfel de lucruri la noi, pe piața românească, tutoriale, diferite modele pe care și eu mi-aș fi dorit să le pot vedea. Așa, ca să pot să mi le achiziționez eu singur, a trebuit să dau niște bani pe ele. Sper să merite investiția mea, eu zic că totuși merită, dar mai multe lucruri vă voi spune la momentul potrivit. Aceste două kituri sunt pentru punctul cruciuliță, da? Acesta chiar scrie că este un kit cu punct în cruciuliță, dar este un model de lemn. Deci este din lemn și are găurele. Un căluț foarte drăgălaș și nu doar că este din lemn acest model, dar el la final va putea fi pus pe acest magnet și lipit pe un frigider, depinde pe ce vrem noi să-l lipim, vedeți? Acesta este suportul din lemn care are găurele exact ca pânza de goblen. Sunt destul de dese, așa, avem imagine imprimată pe o parte și exact această bandă magnetică are exact forma de căluț și la final o vom putea lipi și vom putea pune produsul final să lipim pe ceva. Eu magneții mi lipesc pe frigider, bineînțeles, ca toată lumea și foarte drăgălași. Am luat destul de multe modele drăgălașe, vă avertizez că urmează multe modele drăgălașe minunate, frumoase. Din nou avem schema color. Este un model micuț ca și celelalte, nu am luat modele mari, am vrut să testez modele mai micuțe. Acest model ne spune că se va coase în punct în cruciuliță cu două fire din cele 6. Și avem și ața. Și avem și ac. Super. Deci în acest kit chiar avem și ac și este un ac foarte, foarte subțire. Nu scrie pe el ce număr este, dar este foarte subțire. Bineînțeles, are vârful bun
bont, are și urechea destul de largă, deci este un ac foarte, foarte finuț pentru a putea fi lucrată să treacă prin găurile acestui model din lemn. Ar merge și un ac mai mare, dar nu contează. Și dacă e acul mai finuț, eu pot să schimb acul, să iau de la alte goblenuri, dar ca idee, chiar îmi plac materialele. Îmi place și cartela cu ațele. Sunt numerotatea de la DMC, deci clar că ața este și de calitate, deci este un lucru foarte bun. Kitul nu scrie de la ce este. Ba da, DMC. Da, de aceea are și ață DMC. Da. Foarte, foarte frumos. Iar acesta, v-am spus, este un model imprimat fără ață. Specifica acest lucru când l-am cumpărat, am știut și m-am gândit că am foarte multe fire rămase de la alte goblenuri și mă gândesc eu că aș putea să le folosesc și să apropii de culoarea pe care eu o regăsesc pe pânză. Bineînțeles că am și o paletă de culori, deci eu voi putea lua și aceste tipuri de ață pe care ei le indică aici și vedem că avem mai multe tipuri, de la Anker, DMC și ne mai oferă și Ariadna, Skins, deci avem de unde să alegem, putem să avem și ațe, eu am și ațe de diferite firme, deci pot să găsesc ceva apropiat, chiar este foarte, foarte în regulă. Nu scrie pe nicăieri, sau nu văd eu, sta să caut, zice că aceasta este pânză de goblen și v-am spus că eu mai am încă două pânze, pe acelea scrie de punct în cruciuliță. Aici văd, zice că este un model pictat hand painted, adică pictat manual și printat pe o pânză de goblen 100% din bumbac. Deci aici scrie de goblen, deci este clar că putem să folosim punctul de goblen. Eu așa, când am comandat, așa menționa acolo că este un goblen. Pânza este mai rară. Nu văd scris pe nicăieri ce tip de pânză este. În mod normal ar trebui să scrie. Dar vă dați seama, dacă scrie că este pictat manual, chiar e interesant. Da, acestea sunt tipurile. Le voi pune la loc să le păstrez până când voi începe să le cos. Încă nu m-am hotărât și cu ce anume să încep, cu ce proiect. Dar parcă acesta îmi face cu ochiul, parcă strigă la mine și spune: coase-mă pe mine primul, că sunt foarte drăgălași. Foarte, foarte frumos. Interesant. Acest kit este un kit mai altfel. M-am bucurat enorm de mult că putem să găsim pe piața noastră românească astfel de kituri, și anume un kit pentru creat o pernă. Are dimensiunile de 40 pe 40 de centimetri. Și mi-am zis neapărat că trebuie să testez și trebuie să încerc și așa ceva. Știți că astfel de lucruri uneori se spune: domnule, trebuie să faci odată, măcar o dată în viață. Avem tot ce ne trebuie în kit, avem ac, ață și pânza. Pânza, vedeți că este destul de mare. Străduiesc să o pun așa să o vedeți, că e greu să se vadă toată în imagine. Ea este împăturită, dar așa când o vedem mai de departe este destul de mare. Și ca orice pânză avem și paleta de culori pe margine, avem modelul imprimat pe pânză, care la fel este pânza din nou.
apretată, pentru că este și apretarea aceasta înseamnă un anumit tratament, este tratată special ca să fie așa de scorțoasă, de aspră, ca să aibă ținută. O putem coase și fără un suport, tocmai aceasta este și ideea, ca ea să-și păstreze cât mai mult timp ținuta, este apretată și putem să o coasem și fără un suport. N-am un suport așa de mare, gherghefurile mele sunt destul de mici, mă gândesc poate pe ghergheful pe care l-am eu de 45 de centimetri lățime să încapă și va încăpea cu siguranță, dar momentan acela este ocupat, am alt goblen fixat pe gherghef, deci va trebui aceasta să mai aștepte. Este un iepuraș ca model cu o margaretă, este un model potrivit pentru copii, dar nu numai. Mie mi-a plăcut foarte mult, așa mi s-a părut din nou haios și drăgălaș și eu zic că ar merge pentru o pernă. Bunica mea avea perne cusute și de aceea mi-am dorit și eu să încerc, pentru că bunica din partea mamei a iubit foarte mult țesutul, țesea la război, tricota, a cusut foarte mult și goblen, cosea cu punct de cruciuliță, de acolo am învățat și eu și de la ea am învățat să iubesc lucru manual, să iubesc tot ceea ce este făcut cu mâinile noastre și sunt lucruri prețioase, chiar dacă cred că v-am mai spus într-un videoclip tot așa, regăsim în zilele noastre pe piață foarte multe lucruri artizanale, dar nu se compară cu bucuria pe care o avem atunci când putem să realizăm noi ceva. Așa că voi avea de lucru, bineînțeles. Mi-am asigurat necesarul pentru mulți ani, cred că de acum înainte, dar voi face cu drag și sigur acei ani pe care cred eu că vor fi așa mai îndelungați, vor fi mult mai scurți de fapt și voi putea face și alte lucruri frumoase. Din nou, firele sunt foarte moli, pufoase, sigur este acril, pentru că seamănă cu firele din alte kituri. Din nou aici avem instrucțiunile. Ne arată cum să coasem acest punct și bineînțeles că va fi punctul în cruciuliță. Avem instrucțiuni în mai multe limbi. Nu avem în limba română. Eu personal înțeleg în engleză, pot și în spaniolă să înțeleg așa, dar avem și mai multe limbi, dar de asta zic, nu avem instrucțiuni scrise în română. Dar mă gândesc că aici modelele care sunt date ilustrate în imagine sunt foarte, foarte ușor de înțeles. Nu trebuie neapărat să înțelegem și ce scrie aici. Dacă nu ne descurcăm, putem să căutăm pe Google Translate, să putem să înțelegem mult mai bine ce ne explică aici pe margine, în limba engleză cel puțin. Ne oferă indicații de cum să coasem punctele, cum să ascundem finalul, capătul aței, cum să fie punctele înclinate și ne menționează aici că firul de pe deasupra al cruciuliței trebuie să fie mereu în aceeași direcție, să păstrăm direcția, să nu o schimbăm. Acesta este un lucru important, pentru că va conta la aspectul final al cusăturii. Este bine, văd că totul este clar. Tot ce trebuie să fac este să-l cos. Bineînțeles că, din câte știu eu, această pânză va trebui cusută pe o pernă. Adică noi trebuie să avem deja perna
cu fața simplă de o culoare, poate așa cusută deja. Vedeți, aici ne arată spatele pernei, da, în imagine. Spune spatele kitului, al pernei. Deci în kit regăsim pânza, care tot așa este din bumbac 100%, fire din acril, un ac și instrucțiuni. Mai toate kiturile vedem că au aceleași componente. Sunt și kituri unde nu avem ac, unele au, altele nu, depinde de firmă, depinde de model. Sunt și la noi, de exemplu, foarte multe pânze, kituri care au model imprimat, nu au ac, dar acestea au. Eu am mai comandat și de la alte firme, alte tipuri de goblen, aștept să vină coletele, mai durează puțin. La fel, acele sunt de calitate, cu vârful bond. Foarte frumos și kitul acesta. Acestea sunt ultimele 3 kituri pe care le-am regăsit în colet. Două seamănă, sunt din același tip de kit, avem aceeași pânză, doar că sunt imagini și modele diferite. Aceasta este o văcuță, aceasta este o locomotivă. Pânza este foarte, foarte aspră, foarte scorțoasă, mult mai scorțoasă decât la celelalte pânze de goblen pe care eu le-am cusut. Și vedeți, are ochiurile foarte mari, foarte, foarte mari. Dar pentru aceste ochiuri avem și ață potrivită. Este o ață, nu știu dacă scrie aici, da, scrie model imprimat, da, pânză imprimată, zice 100% bumbac este pânza, iar firul este 100% acrilic. Și avem și ac și instrucțiuni în acest kit. Deci acest fir este acrilic. Și vedem că avem culorile diferite. Am o ață și aici rămasă. Din nou, firul este foarte moale, este un acril moale și plăcut. Se simte foarte plăcut la atingere. Și credeți-mă că am mai tricotat și eu și am mai croșetat cu acril și sunt unele tipuri de acril foarte aspre, așa. Acesta este foarte plăcut, deci cu siguranță va fi plăcut și la cusut. Este puțin pufos ca orice fir de acest fel. Deci avem niște firicele, așa, acel pufuleț specific. Și bineînțeles că va fi acel pufuleț și la broderia finală. Imaginea, zic eu, că e destul de clară, se vede foarte bine. Da. Noi vom veni cu firul oblic exact aici unde avem culorile respective. Îmi place. Va fi interesant, chiar va fi o experiență interesantă și pentru mine. Ce mă bucur! Scuzați-mi bucuria, dar chiar mă bucur, credeți-mă. Îmi place să testez lucruri noi, îmi place să învăț lucruri noi, pentru că este clar că atunci când facem un lucru nou, avem și de învățat. Și asta este mare bucurie. Acul este prins aici în pânză și la aici și la celălalt. Mă uit pentru că și aici, de exemplu, vedeți că avem firele colorate și trebuie să fim foarte siguri pe unde vom coase. Trebuie să coasem cu atenție, dar vom vedea la momentul respectiv. Avem și pe margine culorile pe care le folosim pe pânză, imprimate pe lateral. Și aici am
fața. Și instrucțiunile sunt aici, că nu le blocheam unde sunt instrucțiunile. Vom folosi firul întreg, exact cum este el, tocmai pentru că pânza este foarte rară. Deci vom coase cu firul întreg. Ne și arată aici să nu cumva să separăm firele. Deci firul este întreg. Și ne arată exact cum să avem direcția de coasere a punctelor. Deci astea sunt instrucțiunile, nu avem ceva în cuvinte explicat. Ne este menționat că avem jumătate de punct și pentru că nu menționează jumătate de punct însemnând deci punct de goblen. Nu cred că este jumătate de cruciuliță, sper, nu știu, eu personal nu voi coase cu jumătate de cruciuliță sau să zic, totuși să nu zic înainte, nu știu, de asta vreau să urmăresc și instrucțiunile și să văd exact ce arată și cum arată să facem ca direcție. Primul pas este acesta. Da, este jumătate de cruciuliță. Vedeți, direcția este de la stânga către dreapta și se începe din punctul din stânga și oblic merge în punctul din dreapta. Da, așa facem. Și la întoarcere de la dreapta către stânga. Deci nu e nicio problemă, vom putea coase la fel. Experimentez și așa, v-am spus că eu la început am mai cusut. Mă mai repet cu unele după ce să vă fac, dar am cusut jumătate de cruciuliță fără să vreau, pentru că n-am înțeles foarte bine instrucțiunile. La acest kit avem și ac. Nu-l văzusem, era acul în kit, este puțin mai mare. Vedeți, acele sunt adaptate tipului de pânză, de aceea trebuie să coasem cu numărul corespunzător de ac. Când avem ac în kit, este foarte bine că nu trebuie să mai stăm noi să căutăm acul corespunzător, dar mi s-a întâmplat și să primesc ac în kit și să nu-mi placă și să-l schimb în funcție de cum eram eu obișnuită și ce îmi plăcea mie să folosesc și mi-era mai ușor. Deci nu toate acele înseamnă neapărat că sunt și bune. Acesta este, văd că este fir de bumbac. Și vedeți că este mult mai subțire decât acesta, dar bineînțeles că și acesta cu siguranță va fi cusut firul întreg. Stați să văd. Deci zice tot așa, jumătate de punct de cruciuliță. Da. Și nu știu dacă menționează câte fire. Zice kit, tapestry kit, needle point. Ar trebui să fie cu punctul de goblen, dar aici ei folosesc și menționează de half cross stitch, adică jumătate de cruciuliță. Și jumătatea de cruciuliță se formează diferit față de punctul de goblen înclinat, punctul clasic sau petit point, care nu începe din punctul din stânga către dreapta, ci din punctul din dreapta către stânga. Și pe spate, vedeți, nu apar liniile acestea drepte, ci va fi pânza acoperită și ea tot cu un punct oblic, un fir oblic. Așa, deci acestea sunt kiturile. Pânza aceasta este tot, deci 100% bumbac. Avem aici paleta de culori pe margine, imaginea imprimată și, bineînțeles, ne arată aici și numărul culorii, care este indicată să fie de la DMC.
Bineînțeles că firul sigur este de la BMC, deci nu, asta în cazul în care nu este pânza imprimată și nu avem ață, imprimată, pardon, dacă nu avem ața corespunzătoare. Și va trebui noi să cumpărăm, ne arată aici și numărul culorii. Dar la noi nu e cazul pentru că în kit avem și ața. Ață, ac și pânză, exact ce ne trebuie. Acestea sunt modele cu kituri cu model imprimat. Mai sunt și celelalte, v-am spus, care nu au model imprimat și acolo noi trebuie să ne descurcăm să centrăm corect pe pânză. V-am prezentat așa în mare fiecare kit cât am putut să văd așa la fiecare și dacă mai e nevoie așa să vă mai prezint și alte detalii, vi le voi mai spune atunci când le voi coase. Chiar observam că acesta este singurul kit unde este menționat să nu fie folosit acest kit sub vârsta de 7 ani. Este bine să ținem cont de aceste lucruri și bineînțeles nu doar sub 7 ani, dar spune să se coasă sub supravegherea unui adult. Deci cam așa sunt kiturile acestea de cusut potrivite, cam de pe la vârsta de 7-8 ani încolo, pentru că deja copiii sunt și dezvoltați, au ușurință în a putea folosi un ac și a coase și bineînțeles totul sub supravegherea unui adult. M-am gândit inițial să pun aceste kituri să fie pentru copii, dar v-am spus nu, un începător nu trebuie neapărat să fie copil. Dacă un adult vrea să învețe la o anumită vârstă să coasă, poate n-a cosut niciodată goblen, nu știu, apuc la 50-60 de ani, nu ne oprește nimeni să învățăm la orice vârstă. Dar dacă este o vârstă mai fragedă, este bine să se țină cont de acest lucru, să se întâmple totul sub supravegherea părintelui sau bunicilor, unui adult sau unui frate, unei surori mai mari, dar se pot coase cu ușurință, nu sunt grele. Cu acul, sinceră să fiu, și eu mă mai înțep câteodată dacă nu sunt atentă, deci trebuie multă atenție. De-abia aștept să încep să le cos. Vă voi arăta la fiecare în parte, când voi coase, cum procedez. Dacă întâmpin dificultăți sau dacă le cos cu ușurință, voi vedea la momentul respectiv. Sunt foarte frumoase, foarte plăcute. Am fost mulțumită și de comandă, am primit foarte rapid produsele, le aveți la îndemână. Vă voi lăsa și linkul de unde am comandat aceste produse. Așa că să avem spor și să facem față noilor provocări. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Vă salut, numai bine!